este bine să folosim cuvinte atât de tari. Dumneavoastră știți că s-ar putea să crede că se face injecții cu insulină și cu alte substanțe unor oameni ca mine foarte convingeri până îi aduc în stare de obiecte? Poți să spui așa ceva? Ce ți-a spus, doamne, tâmpenile astea? Știu sigur că așa se face. L-am auzit vorbind la Europa Liberă pe Ionel Dianu, care nu depinde a pleca și din această țară. Soția dumitale este un tovarăș care își face datoria așa cum trebuie. Este un tovarăș care a confirmat acest lucru și din câte știi nu s-a întâmplat nimic. Cum nu s-a întâmplat nimic? Dă-mi un plan. Am obligația și sunt dispus să fac jumătate de om. Reluăm. Și sunt dispus să fac jumătate de om. Pentru asta sunt pregătit ca un inginer. Și dacă vor veni 4 sau 6, cu 2 tot o rezolv și eu. Tăiat și scris deasupra de mână, pe 2 tot îi achit și eu. Și dacă vor veni 4 sau 6, pe 2 tot îi achit și eu.